Cetățeni pentru Europa! Sigur că în data de 20 octombrie avem un examen de trecut, un examen important, ceea ce țin de referendum pentru aderarea Republicii Moldova, să ne spunem direcția de dezvoltare pe care ne dorim. Sigur că Clehana Veche este una din localități care ne dorim integrarea în Uniunea Europeană, în marea familie. Sigur că Uniunea Europeană este pentru noi o sursă de încredere, o privim ca o posibilitate de a dezvolta, de a renova și de a îmbunătăți condițiile de trai oamenilor din localitate. Sigur, este o stabilitate, este o siguranță în viitor, atât pentru cetățeni, cât pentru copii, pentru urmașii noștri. De ce sigur că îndemn toți cetățenii să votăm, să facem o alegere corectă pentru a avea o stabilitate, pentru a avea pace în localitate și în țara noastră. Desigur că avem și dezinformări în care încearcă cumva să ne manipuleze, dar nu trebuie să ținem cont sau în general nu trebuie să luăm în considerare această propagandă. Trebuie să știm singuri, să fim fermi, ceea ce ne dorim.